Gila luni pa na vinjeri, gila 5:10 pa la 5:20, emisija Vorbim și să ascultăm ca să nu zauităm. Projektul ăsta je ajutat de la Ministarstvo kulture și informisanja. Bună ziua! Astăzi e luni, 12 mai. Și astăzi cu voi, emisia pe românește, vorbim și să ascultăm ca să nu zauităm. Ascultați și este nou în comuna noastră, dar o să ne dăm în gând și de zilele Paștilor care a fost în Țărnaica ziua după Paști. În zilele după noi a fost păscăiți de 1000 de aeroplane pe dosurile Naționalni Park Đerdap și pe dosuri care sunt lângă el, dar sunt Šumska uprava orașul și Majdanu. Mai mare locul e fărșit, dar augit și mai câtă să se prăscăie mai astăzi pentru ploaie nu o să poată. Festival de muzičke škole Srbije o să fie miercuri în Užice. La el o să fie și učenici din muzička škola Ranko Krivić din Majdan și aia care a pobedit la takmičenjuri. O să se takmičească câte un učenik din toate odsecuri. De la vineri până la 16 mai o să se țină școala mică de slicuit în galeria lui Sala Mare în Centru de Cultură la Majdan și aia în vremea de la 5 până la 7 ceasuri din seara. În radionița asta o să slicuie ucenici din toate școalele din comuna noastră, dar sliși o să fie izlojice în iun în galeria. Ieri și alaltă ieri s-a jucat utakmica în Liga Lubor. Radnički a pierdut în Klokošovac de la Slatina cu 3:1, dar Poreč cu Rudna Glava a jucat 2:2. Blizna cu Brestovac o să joacă miercuri. Fudbalerii din Majdan a pierdut de la echipa lui Kablovin Zajcer cu 1:0 în utakmica lui Pomoravsko-Timočka zona. Rukometni klub Majdan ieri a pierdut de la echipa Mladost în Zajcer cu 29:16. Rukometni klub Rudar a pierdut de la Knjaževac cu 34:26.
Ieri la oraș a fost turnir G odbojka G seniorke. Mai bună echipă a fost Hajduk Veljko G Njegocin. După ea Sport G la oraș, da a treilea a fost Poreču G Noraș. Sunt alese și mai buni jucătorii. Vremea. În Serbie mâine peste zi mai tare nuvereala cu ploaie și duruială. Vântul o să fie slab și sumiernic, în Banat și pe munți mai tare. Temperatura de la 8 până la 12 stepeni dimineața, peste zi de la 17 până la 23 stepeni. La altă zi lui Paști, la Țărnaica a fost zilele Paștilor. Ascultați și ce manifestația asta de folclore a spus atunci Anchița Ionovici. Deci astăzi la Țărnaica e manifestația de folcloră de zilele Paștelui, e 14 pe rând. Am luat asta să fie acum așa o tradiție, că de mult la noi a fost marți la Paște, a fost visalie mare, a fost joc, s-a preunat lumea, a venit din toate sacile. După aia, câtă tradiția s-a stâns, nu mai asta, și nu a dat în gând cum să facem, să întoarcem tradiția să fie la Paște, așa, câta vreun joc, vreun câncic. Dar o facem și pentru că să păstrăm jocurile, să păstrăm limba prin câncișe, prin jocuri, să nu se stângă bar atât. Până acum multe grupe au fost la festival. Ne-a venit din Ucraina, din Bulgaria, din România, dar anul ăsta am rămas numai puține grupe pentru finanțe, dar toată lumea trebuie să știe și în Ucraina și să întâmplă, nu am putut un contact cu ei să facem. Grupa din România n-au avut bani pentru transport, nu a putut să vină și așa astăzi la festivalul ăsta o să fie jucători cântăreți din Topolnița, din Jasikovo, Majdanpek, Kučevo, Mala Konjebukovo, opština Boljevac și un sat sărbesc, Karbulovo, din opština Negotin. O să fie mai întâi, încă e Paști, normal, un concurs, un ciocănit cu oaule, după aia să aleage care e ou mai frumos colorat, care are mai frumoasă vârstă pe el. După aia e prânzul, după prânz plecăm cu o defilare până la Bălși. Acolo o să fie jocuri bătrâne care a jucat de mult ciobanii până a păzit oile, clis, poarca și a să aleargă cu ou în lingură. După aia, când se ispravește tot, venim iar aici către școală și o să înceapă pe la 4 ceasuri, așa gândim, dacă vremea o să fie frumoasă, să înceapă cu câncișe și cu jucat. Atât. Și pot să mulțumesc la părinții lui copiii noștri care sunt la folclor, că mult ne-a dat ajutor și ne-a sprijinat cu și goge ne-a trebuit că să putem să facem festivalul ăsta. Ne ajută întotdeauna, dar acum mai mult ne-a ajutat și le mulțumesc mult. Atâta de astăzi. Ascultați-ne și mâine, că o să vorbim și este nou în comuna noastră, da o să auziți și doi cântători care au fost la zilele Paștilor la Țărnaica. Ugiți cu sănătate!
od ponedeljka do petka, od 17:10 do 17:20. Emisija na vlaškom jeziku. Govorimo i slušajmo da ne bi zaboravili. Projekat je odobren od strane Ministarstva kulture i informisanja.